Bonjour! Am ales să vă prezint tălmăcirea unui imn închinat Marelui Domn al poeziei naționale Mihai Eminescu. Așa cum se exprimă minunatele versuri admiratorul său, francez, poetul Lucien Bassin, în anul 1905. Tălmăcirea este meritul acestui domn al poeziei române, Ștefan Octavian Iosif, și confirmă mai mult talentul său imens despre care vorbim aici. Am cunoscut povestea tristă și scurtă a vieții tale, disgustul tău morbid născut din plăceri goale, aspirațiile tale, temerile tale, dorințele tale. Știam că viziunea ta este urmărită fără încetare. Și am citit unul dintre cele mai frumoase versuri ale tale, unde sub biciul crud al suficienței umane, ființa ta cerșea în limba ta română dragoste, tiran divin care îmblânzește universul. Să-ți înțeleg în mod deosebit opera ta romantică, greu de idealuri concepute și frumuseți, ceva naș de neamul tău îndrăgostit de lumină, unde se mai găsește spiritul Romei antice. Gândindu-mă la trecut, mi-am amintit fie că sângele latinilor să curgă în golul venelor noastre, apropiindu-ne inimile și distanțele goale, și m-am simțit mândru că te-am cunoscut. Je dévantageais à imter le beau saluté, et nous en essayons pas du même temps les filles, j'aurais goûté pourtant les livres que tu fis, les poètes, les grands, sunt de toute la terre. Vive la nation a Mihai Eminescu, poet național roumain. Poète enfant chéri de cet roumain qui touchait par ta la glorie à la immortalité.